Primăvara se apropie, așa că e momentul să vorbim despre butaș și de trandafiri. Haideți cu mine în Horbach să vă arăt ce am găsit. Dacă nu ai apucat să plantezi butaș de trandafiri toamna trecută, vestea bună este că poți să o faci în următoarea perioadă. Însă cel mai important este să-i plantezi înainte ca aceștia să intre în vegetație. Sfârșitul iernii sau începutul primăverii, trandafirii cu rădăcină nudă sau goală, cum sunt aceștia, vin cu avantajul unui preț convenabil. Găsești în Horbach mai multe categorii: cățărători, floribunda și tea hibrid. Tea hibrizii sunt trandafiri cu flori mari, elegante și de obicei solitare pe tija lor lungă. Florile au aspectul ca cele pe care le găsim în florării, în schimb înfloresc în valuri și au mici pauze între înfloriri. Trandafirii floribunda fac flori un pic mai mici, dar mai multe, sunt grupate în medie 3-5 flori pe tijă. Găsești să cumperi din Horbach, din ambele categorii, mai multe soiuri. Înainte să te apuci de plantat, verifică prognoza meteo și asigură-te că nu vor exista temperaturi negative în săptămâna ulterioară plantării. Folosește un substrat potrivit, iar la final acoperă totul cu un strat gros de mulci pentru a proteja rădăcina împotriva eventualelor înghețuri. Eu vreau să caut un loc în grădina mea pentru acest floribunda alb, căruia vreau să-i ofer soare și multă răbdare.